Lucrăm? Da, da. Asta e un caz rar când bărbații sunt mai puțin ca femeile. Da. Am acceptat să susțin această inițiativă a societății civile și o susțin de totdeauna, pentru că îmi doresc mai multe femei implicate în procesul de luare a deciziilor la toate nivelele. Eu consider că femeile sunt bine pregătite, profesioniste, să fie învățătoare, doctorițe, la fel pot fi foarte bune și în politică, atunci când, asta este doar viziunea mea, nu o impun ca o regulă, când o femeie se implică în luarea unor decizii, ea mai mult se gândește la efectul social al deciziei ei decât la efectul politic al deciziei. Pe când în cazul bărbaților lucrurile sunt un pic diferite. De aceea, atunci când avem o societate formată din 52% femei în Moldova și 48% bărbați, probabil că ar trebui să păstrăm proporționalitatea și în procesul de luare a deciziilor. Deci, toate argumentele le am în susținerea. Eu, по-любому, я am Sper. Acum eu trebuie să dacă Da, da, da. Așa nu, dar noi și somos trei și că degeaba e mitad. Așa, el vrea să vă văd. Alexei, vrei să nu facem și o poză cu el ca să eschiveze? Alexei, dar tu ai să votezi? Da. Votează și de să-ți facă o poză.